Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi mă aflu într-un parculeț și o să dezbatem împreună un subiect super interesant. Sper să mă aud bine, deoarece afară bate vântul destul de tare și este relativ foarte frig, având în vedere că este soare, dar acest soare este de la cu dinți. Sunt undeva la 7 grade în momentul în care eu filmez acum. Sper să nu deranjez vecinii, că vorbesc puțin mai tare, dar vorbesc ca să se poată auzi. Astăzi o să discutăm un subiect foarte important pe care voi mi l-ați trimis pe Instagram, așa că cei care nu mă urmăriți pe Instagram, dați-mi un follow, eu sunt Poro, acolo o să vă întreb mereu înainte de a posta câte ceva despre ce anume doriți să discutăm în următoarele vloguri și nu în ultimul rând să apăsați pe clopoțel pentru a fi notificați ori de câte ori mai postăm câte un clip nou. Știți bine că postez aproape în fiecare zi câte un clip nou și m-ar ajuta foarte mult ca voi să fiți la curent cu tot ceea ce eu postez. Încă o dată îmi cer scuze dacă se mai aude vâjit pe fundal, dar este din cauza vântului. Vântul bate destul de tare și este destul de frig. Astăzi, după cum am spus și la începutul vlogului, o să discutăm despre povestea unui copil ce mi-a trimis-o pe Instagram și povestea începe cam așa. Mi-a făcut manevră să mă bată. Despre ce este vorba? Este foarte simplu. Un grup de puștani, undeva la 10, 12, 14 anișori, cam pe acolo, băiatul respectiv are 14 ani, stătea într-un parc, ca ăsta. Și știți bine cum sunt băieții. Unul mai fumează, unul înjură, unul face câte ceva, nu știu, a zgriat o mașină, a făcut o boacănă și nu vrea să știe nimeni altcineva decât anturajul lui. Băiatul acesta, care mi-a trimis povestea, nu o să-i dăm numele, nu o să spunem de unde este, dar îi dăm așa un nume random. Îi spunem Andrei din Timișoara. Andrei din Timișoara stătea în fiecare zi cu acești băieți pe afară. Mamă, ce bate vântul, mi-au înghețat urechile. Stătea în fiecare zi cu ei afară prin diverse parcuri și nu făceau nimic altceva decât să pierdă timpul, să facă numai prostii și nimic constructiv, nimic educativ ca el să poată să evolueze. În momentul în care băiatul nu prea mai vrea să mai iasă afară cu anturajul respectiv, stătea mai mult prin casă, își petrecea timpul mai mult la calculator și părinții vă dați seama, i s-a părut ceva dubios, având în vedere că el stătea mai mereu afară, dintr-o dată să nu mai stea afară, părinții s-au gândit că poate cineva s-a luat de el. Și a avut o discuție cu tatălui, de-aia vă spun să aveți întotdeauna discuțiile cu părinții ca de la prieten la prieten, să nu vă ascundeți de ei. Și tatăl lui Andrei l-a întrebat: "Mă, Andrei, de ce nu mai ieși afară? Ce s-a întâmplat? S-a luat cineva de tine?" Andrei i-a spus în felul următor: "Tată, nu mai vreau să ies afară, nu că s-a luat cineva de mine, dar cei cu care ieșeam cumva mă trag în jos, eu vreau să fac ceva interesant cu viața mea, vreau să evoluez, vreau să mă educ, vreau să mă documentez și cumva nu vreau să fiu un loser." Nu a spus chiar cu aceste cuvinte mot-a-mot, dar undeva pe acolo. Vă imaginați și voi un copil de 14 anișori cum vorbește. În momentul în care tatălui a auzit treaba asta, a spus: "Dar ce făceai tu în anturajul respectiv?" Și Andrei, mai cu perdea, mai fără perdea, a spus: "Tată, uite, cei din anturajul meu vorbeau foarte urât, fumau, se luau de alții, zgâriau mașini pe stradă crezând că este fan și după aia plecau de acolo." Și tatăl lui Andrei a rămas puțin șocat, adică, pe bune, iar asta a făcut? Și cumva, nu cred cel mai bun prieten, dar un prieten foarte bun al lui Andrei, era prieten foarte bun cu tatăl lui Andrei, da, deci tații între ei. În momentul în care tatăl lui Andrei a auzit treaba asta, s-a dus la cel mai bun prieten al lui, da, tatăl unui prieten de-al lui Andrei și a spus: "Băi, uite, nu e ok ce face copilul tău, mi-a spus Andrei că el fumează, mi-a spus Andrei că stă într-un grup foarte toxic, că stă cu niște băieți care îl învață să facă numai prostii, eu zic să porți o discuție cu el și să încerci să îi schimbi puțin mentalitatea ca băiatul tău să nu ajungă să facă niște fapte, Doamne ferește, când va crește sau să se ducă pe altundeva. Mai bine vorbește cu el de când e mic, spune la ce să se aștepte ca să nu aibă probleme." Zis și făcut. Tatăl băiatului respectiv a purtat o discuție cu băiatul său la o perioadă de o săptămână, două săptămâni. Vă dați seama că probabil l-a pedepsit, i-a scăzut din internet, din calculator, din telefon, din ce activități îi dădeau părinții respectiv. El a tăiat și într-o zi, când probabil a putut să iasă și el afară, băiatul ăsta, după ce și-a ispășit pedepsa cu părinții,
a ieșit afară, s-a dus în grupul lui de prieteni, între timp el a vorbit pe rețelele de socializare, pe Facebook, pe Instagram, cu anturajul lui și le-a spus: bă, uite că ce mi-a făcut Andrei, că i-a zis lui taică-su, taică-su, i-a zis lui tata, că m-a pedepsit, că e un sifun, că e o zdreanță, aveți grijă, că va apări pe toți, etc. Zi și făcut. Toți din grupulețul ăsta, vă dați seama, niște bombardieri de 14 ani, cum erau ei, așa ca în Mario, erau pregătiți să-l bată pe ăsta, au zis: mamă, trebuie să-l facem varză, trebuie să-l batem. Bun, a ieșit băiatul ăsta afară de a fost pedepsit și a ispășit în sfârșit pedeapsa de a putea să iasă și el afară, interlopul ăsta mic, și a venit înapoi în parc. Cosa Nostra, au discutat ei acolo, au făcut șmecherii, cum să, mamă, au făcut planurile, cum să-l prindă, cum să-i facă, ce să-i facă pe băiatul ăsta să-l bată. Într-o zi, mai exact acum vreo 4 zile, băiatul ăsta îl sună pe Andrei și spune: băi, Andrei, vino până afară că vrem să vorbim cu tine, uite, vrem să ne jucăm ceva, o chestie de asta interactivă între ei, ca să îl scoată afară. Și Andrei a zis: bă, nu vreau să vin, că uite, am alte treburi pe acasă, că fac ceva la calculator. Andrei nu și-a dat seama exact de ceea ce voiau să facă ăștia, că a trecut timpul, bă, și ăștia creier, a lăsat să treacă timpul, probabil că nu cred că s-au gândit ei să treacă timpul, doar că era ăla pedepsit. În fine, după câteva minute așa de convingere, până la urmă Andrei a ieșit afară, s-a dus afară, a venit în parcul respectiv și acești mici Al Capone au început să-l ia cu înjoseală pe Andrei, să-i zică că e sifon, să-l ia, știți, cu dalea, gen de geac, așa, să-i dea câte un picior încet, nu tare, dar înjoseală. Și la un moment dat, situația acolo, din ce mi-a spus el, că a început să degenereze, el s-a panicat, n-a vă dat seama că erau și alți băieți pe care nu-i cunoștea, s-a panicat. Și începuse cumva să tremure, că sunt alți oameni care, în momentul în care sunt panicați și le este frică, nu pot să se controleze, se bâlbâie, mai face câte ceva, mai unii încep să plângă. Fiecare om își controlează sau nu își controlează emoțiile, da? Deci asta nu este o regulă sau o problemă. Mamă, ce bate vântul! În fine, în momentul în care ăștia au început să vorbească foarte urât cu Andrei, să-l ia la mișto, să-l înjosească, să-l amenințe, că-l bat, că-i facă, nu știu ce, că de ce a părât, că... chestii. Andrei le-a spus: băi, eu nu am părât pe nimeni, eu am spus tatălui meu, de ce nu mai stau afară cu voi, mie nu mi se pare ok, nu știu ce. În momentul în care el vorbea, alții interlupi ăștia mici din spate de acolo, își șuteau: bă, mama, să-i dăm los așa, să-i facem așa, să-l batem, mai să... Vă dați seama ce discuții aveau puștanii între ei. Și în momentul în care a apucat, i-a dat unul, mi-a zis că i-a dat cu podul palmei, a vrut să-i dea cu cum, i-a dat cu podul palmei la săracul copil în față, da, unde o fi prins-o lui. Băiatul s-a panicat, a început să țipe, a zis că a început să și plângă pentru că se panicase efectiv, nu s-a așteptat să fie lovit. Și toată haita aia de puradei îl alergau ca să-l bată. Băiatul a fugit, s-a dus acasă, vă dați seama, panicat, părinții lui nu erau acasă, erau la muncă. L-a sunat pe taicăsu, i-a spus ceea ce s-a întâmplat, a venit taicăsu Val Vârtej acasă și s-a dus la poliție cu băiatul să depună plângere împotriva acelor indivizi. Eu stau și vă întreb acum pe voi, credeți că Andrei a procedat corect să-i se ducă la părinții lui și să-i spună, în special tatălui lui, că n-a vorbește de la bărbat la bărbat cu tatăl tău, să-i spună ceea ce se întâmplă în anturajul lui, sau considerați, cum au spus acei interlop, că el este un sifon? Sunt tare curios să aud și părerea voastră. Eu unul spun că Puștiul a procedat corect, pentru că un anturaj toxic, un anturaj care te trage întotdeauna în jos, clar nu-ți va da puterea de a evolua, de a crește. Ceea ce îți va da o satisfacție că stai tu cu cineva prin cartier și că mai faceți voi niște căcaturi să vă bateți cu X și cu Y și gata, o să vă vadă lumea bine. Dar dacă ești copil, cel mai bine este să-ți vezi de treaba ta, să-ți vezi de familia ta, să-ți respecti familia, să nu te ascunzi de familia ta și nu în ultimul rând să evoluezi tu singur. Da? Să evoluezi pe toate planurile. Băi, să devii cineva, pentru că sunt copii deja de la 16-17 ani care muncesc în spațiul online și fac o grămadă de bani. Deci nu este o limită de vârstă de a spune: bă, nu fac acum ceva că sunt prea tânăr sau că nu o să pot să evoluez, că sunt copil, că vreau să-mi trăiesc copilăria. Copilăria nu se trăiește chestii de genul. Eu când eram copil, da, mă jucam și eu șotronul, mă jucam de-a fața ascunselea, mai făceam și eu chestii dintre astea de, mai mă băteam cu anturajul meu, că na, așa era copilăria noastră,
Dar noi nu făceam căcaturile astea, noi nu fumam, noi nu ne duceam să-i batem pe alții aiurea, nu ne luam de bătrâni, nu mergeam să zgârie mașinile la oameni și să fugim. Da, eu așa am spart geamurile la mașini când mă jucam cu mingea, dar aia au plătit părinții pentru greșeala mea, nu m-am dus, a fost ceva involuntar. Da, nu a fost cu intenție să zic, bă, mă duc să-i spar mașina lui ăla sau mă duc să-i o zgârie. A fost involuntar, mă jucam, eram copil, stăteam toată ziua pe Maidan, pe terenul de fotbal, de dimineață până seara. Dar acum când îi vezi pe ăștia cu țigăruri și așa în gură, păi voi aveți, nu, n-am cum să vă arăt pe mine, că sunt de 200 de ori mai mare decât voi. Dar, băi, sunteți unii, ia uite, poziție, la 14 ani, da? Mai stau și așa. Băi, zici că sunt umerașe direct, stau așa. Ce faci, mă? Vlangiule. Băi, porfanule. Ei au ce niște chestii la alții mai mari cu orfane, cu băi, un copil, Doamne ferește, care este orfan. Este un copil, din punctul meu de vedere, care a avut niște părinți care l-au făcut, iar acei părinți nenorociți l-au lăsat într-un orfelinat. Asta înseamnă pentru mine un copil care este orfan, dar un copil orfan este un copil necăjit, un copil care are nevoie de sprijinul celorlalți din jurul lui. Dar nu astea între voi cu orfane, cu... Că voi acum, uite, la ora 6-7 sunteți acasă, vă sună mami, vă încălzește ciorbița, vă spală hăinuțele, vă dă 50 lei de buzunar. Voi nu aveți cum să fiți șmecheri că faceți chetă, băi, v-am văzut cu bețișoarele. Nu găsesc acum două bețe, dar vă fac o schemă. O schemă, dar imaginați-vă că aceste două bețe sunt mai mari, cum fumează interlopii. Pun țigara aici și gata, și-au făcut câteva poze și ăștia sunt interlopii din ziua de astăzi. Păi băi, puțoiilor, data viitoare când încercați să vă luați de cineva de aceeași vârstă ca și a voastră, nu vă mai duceți voi 15, 10, 8 să vă luați de un copil. Că este la fel ca și voi, dar copilul ăla dacă și-a dat seama că anturajul ăla a fost toxic și că a discutat cu părinții lui problema respectivă, asta nu înseamnă că acel copil e fraier, că e un fătălău, că e un loser, că, bă, întotdeauna șmecherii sunt anonimi, ca să știți și voi. Nu există șmecher care să se afirme, nu există șmecher care să își pune eticheta peste tot. Șmecherii care se afirmă și își pune eticheta peste tot, știți ce fac? Se duc la procuror. Și de la procuratură, știți ce se întâmplă, se duce la ăla unde dă cu ciocănelul și acolo își ia sentința, că asta e șmecheria. Fiți bă băieți, indiferent de vârsta pe care o aveți, și gândiți-vă întotdeauna la prosperitate, gândiți-vă la evoluție, gândiți-vă la ce vreți voi să faceți cu viața voastră. Că anturajul astăzi, eu umplu parcul ăsta, dau 3 telefoane, umplu parcul ăsta, păi mâine sunt singur în parcul ăsta, cine mai e lângă tine? Nimeni. Lăsați-i dreacu pe ăștia care se dau ei smart 2, care se dau ei că bat, că facă. Ăștia sunt de aia luați la plic, puși toți unul lângă altul și băia sunt. Dar câinii care latră nu mușcă. Și ca o paranteză așa foarte mare despre problema lui Andrei, sunt sigur că sunt 10.000, poate chiar 10.000 de astfel de copii care trec aproape zilnic prin această problemă. Și eu chiar v-aș ruga, dacă mai aveți astfel de probleme, să mi le scrieți printr-un mail sau să-mi lăsați un mesaj foarte mare pe Instagram, pe Facebook, pentru că îmi place să vorbesc despre chestia asta, să încercăm să ajutăm și ceilalți copii care au astfel de probleme și să arătăm lumii, oamenilor, că și copiii pot să aibă traume, pot să aibă fericire, pot să aibă probleme cu anturajul, da? Deci nu este exclusă treaba asta, că spui, domne, un copil are 10 ani, ce probleme poate să aibă cu anturajul? Greșit. Indiferent de vârstă, poate să aibă probleme cu anturajul. Așa că, hai să mergem că am înghețat. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să apăsați acolo pe butonașul de like și să distribuiți acest clip mai departe, pentru că poate așa putem ajuta și alte persoane care au probleme cu diverse personaje, că nu putem să-i numim pe pinochiști ăștia interlop sau oameni. Vă salută, fratele, și vă doresc numai bine. Pace și iubire. Pa!